Asta când îl fac asta în cap. Și eu? Lasă filmează. Explicăm. Să-mi trăiască, mult să-mi trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Mami să trăiască, mami să trăiască, la mulți ani. Cântăm și Happy Birthday. Mulți ani, trăiască la mulți ani, pe Domnul să viască la mulți ani. Mulți ani, la mulți ani, să trăiască la mulți ani.